Da, scopește-le. Nu știi să dai pe cameră, frățiorule. Păi cod, mă, la telefon, mă. Lăsați-mă în pace. Bă, să dă pe cameră fără cod. A, nu știu. A, bă, eu l-am mai formă șmecher ca voi. Lăsați-mă în pace, scopește-le ăsta, vă rog eu. Moș Crăciun în acțiune? Ma... Ce crăpcean cinaș. Și numai când sunt amale, trage, mă. De fapt, când am vorbesc cu amale, atunci ai trage. Am bat piciorul. Cum stai, Tom? Nu știu.